Ce greșeli majore trebuie să evitați să faceți în CV? Prima. Atenție! Nu folosiți același CV pentru toate posturile la care aplicați. Încercați să adaptați CV-ul la funcție și companie, încercând să subliniați acele elemente care sunt prezente în anunțul de angajare. Dacă aplicați la un post de resurse umane bazat pe salarizare, nu menționați în CV tot ceea ce ați făcut în recrutare și selecție. Doar amintiți de recrutare într-un singur rând și atât. Recrutorul va dori, evident, să afle mai multe despre experiența dumneavoastră în materie de salarizare, deci oferiți cât mai multe detalii posibil. Dacă poziția este de trainer, nu scrieți tot ce ați făcut pe salarizare. Așadar, concentrați-vă pe poziția dorită și oferiți cât mai multe detalii pe care le puteți găsi legat de aceasta, nu de tot ceea ce ați lucrat în urmă cu 10 ani pe când erați student. A doua greșeală pe care o puteți face în CV: evaluați-vă cât mai corect posibil competențele. Amintiți-vă de faptul că toate acestea vor fi cel mai probabil testate dacă sunt legate de poziție. Deci, scrieți nivelul corect la care vă aflați. Dacă știați Java în urmă cu 7 ani, dar nu ați mai lucrat în programare de atunci, cel mai probabil nu mai sunteți la nivelul avansat în ceea ce privește această competență. La fel și cu limbile străine. Nu uitați! Franceză nivel avansat înseamnă că puteți comunica cu ușurință verbal și în scris cu un francez nativ. A putea înțelege un articol în franceză nu înseamnă franceză avansată. A treia greșeală: să trimiteți un document imens de 10 pagini cu tot ceea ce ați făcut vreodată în carieră, toate cursurile, premiile și proiectele. Asta nu arată cât de grozav sunteți, dimpotrivă. Arată că nu sunteți capabili să faceți o sinteză a experienței pe care o aveți, a ceea ce este relevant pentru job. Niciun recrutor nu se va obosi să citească un astfel de CV. Amintiți-vă că este posibil să mai aibă alte câteva sute. Trimiterea prea multor informații poate face ca recrutorul să omită detalii importante. A patra greșeală: la polul opus celeilalte. Să trimiteți prea puține informații, doar o pagină scurtă sau doar 1-2 rânduri pe fiecare lucrare sau proiect pe care l-ați făcut. Amintiți-vă, adaptați CV-ul la locul de muncă, la anunțul de angajare. Menționați informațiile care nu sunt relevante în doar 1-2 rânduri și oferiți cât mai multe detalii despre tot ceea ce este relevant. A cincea greșeală: să adăugați informații care nu sunt adevărate sau care nu mai sunt adevărate. Informațiile pot și vor fi verificate, inclusiv verificarea referințelor la angajatorii dumneavoastră anteriori. Fiți sinceri, indiferent de situație. A șasea: să adăugați detalii care nu pot fi dovedite, cum ar fi unele cursuri pentru care nu aveți o diplomă sau nicio modalitate de a dovedi că le-ați făcut. Va fi neplăcut dacă recrutorul solicită o certificare și nu o puteți oferi. A șaptea și ultima: să trimiteți un CV neactualizat. Va fi neplăcut să spuneți recrutorului că mai aveți câteva detalii de adăugat, dar ați uitat să le scrieți înainte de a trimite CV-ul. Aceasta arată superficialitate și lipsă de atenție la detalii. Eventual, indiferență față de post, companie și interlocutor. Nu cred că asta vă doriți să arătați. Verificați întotdeauna fișierele pe care le trimiteți. Atât despre cele mai importante greșeli pe care le puteți face într-un CV. O zi cu bucurie, Geo.